Genul programului: familie. Emisiune sponsorizată de Arcadia Hospital. Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Liliana Pintilie, vă invit la o nouă ediție a emisiunii Sănătate cu prioritate. Înainte de a vă prezenta tema emisiunii de astăzi, vă reamintesc de concursul Revlon Professional, în urma răspunsurilor dumneavoastră corecte, trimise pe adresa de e-mail iași@antena1.ro, puteți intra în posesia premiului în valoare de 100 de lei asigurat de firma Contrast Impex SRL. Premiul va fi ridicat de la sediul redacției noastre din strada Grigore Ghica Vodă numărul 13. Mai multe despre concurs vă voi spune la finalul emisiunii. Într-o eră tehnologică în care timpul parcă zboară, este din ce în ce mai greu să îmbini cariera cu viața personală, fără a ne fi afectată sănătatea. Am întâlnit persoane care au reușit cu brio acest lucru și care mi-au ridicat câteva semne de întrebare despre cum ar fi necesar să ne organizăm timpul cât mai bine pentru a avea rezultate excepționale la serviciu, pentru a avea suficient timp pentru a practica hobby-urile pe care le avem, pentru a ieși la o cafea cu prietenii. Nu pot spune că am descoperit secretul, deoarece încă sunt momente în care agenda nu arată cum ne-am fi dorit. Tocmai de aceea am invitat în emisiunea de astăzi o persoană care ar putea să ne îndrume cum să ne păstrăm acest echilibru și totodată cum să ne păstrăm sănătatea intactă. Așadar, doamna Mihaela Palade-Gheran, psiholog clinician specialist. Bună ziua și bine ați revenit în emisiunea noastră. Avem nevoie de dumneavoastră ca de aer, pentru că mi-am ales o temă, zic eu, generoasă. Totul, sănătatea înainte de toate, dar de fapt vreau să discutăm despre echilibrul dintre viața personală și viața profesională, care de fapt înseamnă sănătate pentru noi toți. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Da, este o temă foarte interesantă și foarte actuală a zilelor noastre, pentru că din experiența mea de cabinet și nu numai, am descoperit că e foarte important pentru sănătatea noastră să vedem cum facem să reușim să atingem această stare de echilibru interior. Pentru că, așa cum ați spus și mai devreme, viața profesională ne ocupă cea mai mare parte a timpului nostru și este foarte important atunci când ajungem acasă, în sânul familiei, alături de prieteni, să ne facem timp. Este foarte important pentru echilibru, la început, primul pas, să ne punem problema, să atingem acea nevoie de timp petrecut cu noi și timp petrecut cu cei dragi. Din păcate, aveți dreptate. Avem din ce în ce mai puțin timp să stăm cu familia noastră, să facem ceea ce ne place și întotdeauna punem în prim plan, de cele mai multe ori, cred că sunt foarte puține care nu fac acest lucru, cariera. Este bine? Este rău? Este și bine, este și rău, dar cel mai important lucru în echilibru este timp petrecut cu noi înșine. De aici ar trebui să pornim. E cel mai important, de fapt. Este cel mai important să ne alegem momentele în care să ne auzim, în care să ne plănuim, în care să ne definim nevoile, lucrurile pe care vrem să le atingem și pentru asta este esențial să ne luăm un timp, 10 minute, nu mai mult, din 24 de ore. Eu tot timpul repet cu persoanele cu care lucrez, din 24 de ore, dacă îți iei un timp de 10 minute în care să te asculți, după care să-ți plănuiești lucruri de atins, este minunat. Restul vin de la sine, timpul cu cei dragi, dar cine arată realitatea, de fapt și de drept? Sunt acele ore pe care le petrecem la serviciu. De multe ori ajungem de la serviciu și ne implicăm direct în treburile gospodărești, mai ales femeile, dar nu neapărat, sunt și bărbați care fac acest lucru și este minunat. Apoi vin copiii care își trag timpul și nevoile și ne atrag și aproape că ne obligă, și este minunat că se întâmplă așa, să le acordăm timp. Și undeva pe la 11 noaptea ne dăm seama că a mai trecut o zi și că n-am avut timp și nu ne-am făcut timp pentru acele zile, pentru acele momente cu noi. De aceea eu recomand și în glumă, dar și foarte serios, să ne barăm timp în agenda noastră personală, de a fi împreună cu noi și a ne asculta în primul rând. Ascultându-te îți dai seama de fapt ce vrei să faci și ce vrei să faci cu viața ta. Dacă vreți să vă spun, e alegerea aceea de a-ți trăi viața și de a nu-ți lăsa viața să te trăiască pe tine.
Foarte adevărat și cred că dacă e vorba doar de 10 minute, este destul de simplu să faci acest lucru într-o pauză pe care o iei la serviciu. La serviciu, acasă. Eu cred că este mult mai important să stăm de vorbă cu noi înșine decât să mergem pe hol la o cafea împreună. Bine, e foarte important și cu toți ceilalți, dar pentru a putea fi ok și cu ceilalți, cred că e important să stăm și cu noi. Pentru a putea fi ok cu ceilalți, este important să fim ok cu noi înșine. Exact. Care, de fapt, sunt dificultățile în realizarea echilibrului între viața personală și viața profesională? Este foarte bine această delimitare între personal și profesional. De fapt, în aspectul personal, noi ne putem defini printr-o multitudine de roluri. Mă refer la femei pentru că de regulă lucrez cu femeile în cursurile mele de dezvoltare personală. Rolurile pe care le îndeplinesc femeile în societatea de astăzi sunt multiple. De la rolul de soție, rolul de mamă, rolul de fiică, de soră, de prietenă și așa mai departe. Sunt o multitudine de roluri. În partea profesională apar și acolo anumite roluri de profesionistă, cu diversele etape ale vieții, pornind de la partea de jos, de ucenică, până la partea de sus, manager. Este foarte important atunci când pe una dintre aceste dimensiuni, să dăm un exemplu pe partea personală, să zicem că în rolul de soție sunt anumite blocaje, anumite conflicte, pentru că în partea profesională este foarte mult timp petrecut la serviciu și mai puțin în familie, în treburile gospodărești, în relația de prietenie care ar trebui să existe între soț și soție. Este clar că apar fricțiuni pentru că nu mai ai timp, nu mai ai disponibilitate, nu mai ai răbdare să asculți și să te implici și atunci pe partea de femeie, soție, să zicem că apare un blocaj. De cele mai multe ori, femeia extinde acest blocaj pe această fațetă la tot ce înseamnă ea ca femeie. Am uitat un rol esențial în definirea asta, femeia ca femeie. De multe ori, cele mai mari conflicte pe care le avem noi cu noi, deci conflict intrapsihic, este pe faptul că noi ca femei uităm de noi. Da, și devenim femei bărbați. Da, femei bărbați sau ne confundăm cu un singur rol, de exemplu femeie mamă și extindem tot ceea ce suntem noi la ce facem cu copiii noștri, e minunat, dar dacă nu facem echilibru pe toate aceste fațete sau dacă atunci când înregistrăm un eșec pe una dintre fațete, da, cum dădeam exemplu femeia, soție, extindem la tot ceea ce suntem noi, apare o neliniște, apare o tristețe, apare un dezechilibru major, apare o depresie dacă este purtat pe mult timp și clar acest lucru provoacă un conflict interior foarte puternic. De fapt și de drept, din studii și din discuțiile pe care le-am avut cu persoanele, toate aceste conflicte interioare sunt cauzate de 3 mari sentimente: frică, vinovăție și rușine. Adică o femeie care își dorește să facă, să devină, să fie în carieră pe poziții de top, poate să facă lucrul ăsta în detrimentul familiei, pentru că se știe foarte clar că atunci când îți dorești, ai nevoie de timp să te implici foarte mult. Este frică de timpul care se scurge, de faptul că acasă nu mai are timp să se ocupe de copii, nu mai are timp să stea mai mult cu soțul și atunci ar putea să piardă relația și se întâmplă lucrul ăsta de foarte multe ori, sau copiii ar putea să aducă reproșuri și mai târziu, și ăsta este un fenomen bine cunoscut, în care copiii fug cât mai departe sau reproșează foarte mult, se înstrăinează, dezvoltă și ei la rândul lor diferite comportamente, da, adică conflicte în casă și așa mai departe. Deci aceste sentimente de frică, vină și rușine, da? Îți este rușine de șeful tău sau chiar de tine că ți-ai propus să faci anumite lucruri și ți este frică în același timp că vei putea pierde tot ce ai acasă pentru a obține ceea ce îți dorești să obții. Eu cred că o altă problemă foarte importantă este lăsarea la ușă a problemelor de la serviciu în momentul în care intri în casă sau invers. Problemele de acasă să le lași la ușă în momentul în care intri la serviciu. Cred că este destul de complicat să faci acest lucru. Întrebarea este cum reușim să facem acest echilibru între cele două. Da. Teoria spune bine.
ai plecat de la serviciu, îți lași la serviciu și vii acasă. De multe ori, în practică, ce constatăm? Este cel mai greu. Da? Cum rezolvi problema respectivă? Până la urmă, întâlnise nu de mult timp un concept bine vehiculat, fără emoții. E simplu de spus. Important este cum ajungem la aceste lucruri. Cum putem să facem în așa fel încât în momentul în care sunt o groază de probleme de la serviciu adunate, când intri în casă să uiți de ele. Să uiți de ele, da. Revenind la acel fără emoții, pe mine mă îngrozește. Emoțiile ne însoțesc toată viața pentru că sunt cele care ne fac vii. O ființă vie care trăiește, clar are și emoții. De fapt, ar trebui să se spună să poți să te detașezi sau să poți să manageriezi toate emoțiile astea interne, toate lucrurile astea care te apasă, pentru că există o categorie de oameni care fac parte din o anumită tipologie patologică, vorbim psihotici, sunt cei care sunt asemenea obiectelor, nu sunt capabili să simtă nici bucurie, nici tristețe. Da? Vorbim de oamenii normali acum. Este important să trăiești în prezent, aici și acum. Fiecare moment, dacă putem, ok, mâine am de rezolvat și o să găsesc modalitatea și timp ca să rezolv acel lucru. Ce pot să fac astăzi, acasă, împreună cu familia mea, cu copiii mei? Și atunci, printr-un exercițiu constant și cu perseverență, până la urmă emoția noastră, mintea noastră poate fi disciplinată, dacă alegem conștient să facem acest lucru, prin exercițiu repetat. E nevoie de în jur de 29-30 de zile ca să învățăm să rulăm practic un programel în care să ne autocontrolăm în permanență și să ne întrebăm în momentul ăsta, în secunda asta este problema pe care o rezolv. Cât timp ne-ar trebui pe zi pentru acest lucru? Timp de 29 de zile. Eu cred că în fiecare moment, dacă reușim să ne auto-observăm și dacă ne propunem acest lucru, e un mod de lucru permanent. Când ne dăm seama că avem tendința să trăim în trecut, să ne gândim la probleme de la serviciu sau în viitor, în lucrurile care ar putea fi sau nu, de fapt noi ratăm prezentul. Și atunci dacă încercăm să ne concentrăm de fapt pe ce putem schimba cu adevărat, trecutul e ceva consumat, ceva ce nu mai poate fi schimbat decât resemnificat în interiorul nostru, să-i dăm o conotație, pentru că din trecut, din experiențe traumatizante, noi putem învăța foarte multe lecții de viață dacă avem înțelepciunea să privim și să vedem ce lucruri noi am aflat sau ce lucruri au vrut ceilalți să ne le transmită printr-un comportament urât, să zicem așa. În prezent putem să schimbăm, avem forța să schimbăm lucruri. Da? Adică dacă să-mi reproșez tot timpul că nu am fost o mamă suficient de bună, că nu am petrecut timp suficient cu copiii mei, în prezent, dacă îmi dau seama de lucrul ăsta, o să și fac lucrul ăsta, nu? Adică în momentul în care ai conștientizat, acțiunea este al doilea pas implicit care ne asigură echilibru personal, profesional, echilibrul nostru. Oricum, fiecare rotiță are importanța pe care o are în viața noastră. Fiecare rotiță acel mecanism trebuie făcut în așa fel încât să funcționeze în permanență la parametri optimi. Din experiența pe care o aveți, care sunt cele mai frecvente surse de conflict? Cele mai frecvente surse de conflict este despre ce am vorbit noi, partea profesională și cea personală, cât timp să aloc eu familiei mele, mie, prietenelor. Familia, în ziua de astăzi, societatea cumva ne vrea să funcționăm într-un mod schizoid, împărțite și în mai multe dimensiuni. Adică, acasă, soțul, bineînțeles, te vrea alături, poate să pui și o mâncare în farfurie, să-l asculți, să fie aproape de el. Copiii, cum spuneam, își vor timpul lor și este normal să fie așa. Pe diverse etape de vârstă, fiecare copil te solicită într-un anumit fel. Mai este dimensiunea tu cu tine, cât poți să fii cu tine și cât poți să-ți amintești măcar de visele pe care ți le-ai propus cu ceva timp în urmă sau pe care vrei să le propui în momentul respectiv. La serviciu, problemele te solicită într-un anumit fel și dacă ești o persoană care îți dorești să obții totul de la viață, atunci lucrurile se complică foarte, foarte mult. Cred că e o problemă, spuneați mai devreme, că acasă soțul, soția, copiii vor să fie aproape de ei, să stai cât mai mult timp cu ei, da, dar în același timp, foarte mulți dintre și copiii și soție doresc și partea aceea materială, adică cum poți să îmbini acest lucru, să poți să faci și bani de care are nevoie familia respectivă,
să poți să stai și aproape de ei în permanență. Așa cum și-ar dori fiecare. Copiii poate mai puțin, dar după o anumită vârstă, cu siguranță nu mai e același și lucru. cerințele sunt pe Sigur măsură. Că da. Cel mai important lucru, pornind de la ce spuneam mai devreme, de timpul în care să te asculți, studiile arată că oamenii de succes, și când spun succes nu mă refer neapărat la partea materială a vieții, că din păcate în ultima vreme succesul este socotit pe câți bani ai în conturi, pe ce mașină ai la poartă, în ce casă locuiești. Depinde de valori și ceea ce de este diferit, eronat din punctul meu de vedere. Succesul, cred că e mai bine definit atunci când te gândești la ce ai în viața ta și cu ce treci dincolo, cu bogățiile pe care le aduni în sufletul tău. Și atunci, revenind la ce m-ați întrebat, este foarte important să-ți iei timp cu tine și să-ți faci o planificare. Oamenii de succes fac acest lucru, își propun în mod periodic obiective pe termen scurt și pe termen lung. Adică sună așa un pic corporatist, dar într-adevăr în momentul în care îți schițezi un plan de viață, noi unii știu, alții cei mai mulți nu știu, că există această posibilitate de a-ți fixa pe fiecare dimensiune a vieții tale, pentru următoarele luni, lucrurile pe care vrei să le faci, pornind de la planul ce fac eu cu mine. Îmi propun să citesc, să slăbesc, să mă întâlnesc cu prietenele mai des pentru că uităm acest lucru. Și este foarte important să poți să te întâlnești, să schimbi anumite lucruri pe care le poți schimba 2 prietene sau 2 prieteni. Slavă Domnului că există această evoluție a tehnologiei și mai există și telefonul și mai compensează din această nevoie. Da, dar altceva e atunci când față în față, face-to-face. discuția și există și o empatie și sunt mult mai multe lucruri care se transmit atunci când 2 persoane vorbesc una cu cealaltă. Apoi, un plan pe ce vrem să facem cu privire la copiii noștri, lucrurile pe care ar trebui să le facem, de exemplu, cursurile la care ar trebui să îi îndrumăm să le facă, sprijinul pe care îl cer și să ne gândim la modalitățile prin care noi putem să oferim acel sprijin, pe partea profesională, lucrurile reale, concrete pe care putem să le facem și cum să le facem. S-ar putea să ne dăm seama că pe partea profesională, analizându-ne la sânge, ca să zic așa, avem plusuri și minusuri și cum am putea să transformăm aceste minusuri sau defecte sau lucruri care deocamdată la momentul ăsta ne blochează în evoluția noastră profesională. Dacă le-am conștientizat, atunci este foarte important să ne facem și timp să mai facem câte un curs de perfecționare, să atingem acele lucruri. De obicei, persoanele trăiesc pe așa zisul pilot automat. Dimineața, trezire, serviciu, tot în grabă, secolul vitezei, nu-ți mai ajunge timpul niciodată. Și spui de mâine, de luni, de luna viitoare, de la 1 ianuarie, de anul viitor și așa mai departe. Nu, din secunda asta, ce aș putea să fac eu concret? Iar eu recomand cu căldură și cu mare încredere să ne facem un carnețel, da, pe care să-l purtăm în geantă, în poșetă și când avem un timp liber, cum ați spus, decât să mă duc să bârfesc colega sau să mai nu știu ce să spun acolo, să-mi schițez lucrurile pe care se fac. Să fac un plan pur și simplu de viață în care să-mi spun lucrurile pe care vreau. Studiile arată că oamenii de succes au planuri, au scopuri, au obiective fixate pentru fiecare perioadă a vieții lor. Practic un plan strategic al vieții și nu al activității pe care o desfășoară. Exact. Îți ții cumva viața... din cât înțeleg, are aceleași rubrici, practic. Acel obiectiv general, specific, planul de acțiune, termenele și, bineînțeles, bugetul estimat, care și cu siguranță trebuie. Să știți că în momentul în care știi foarte clar destinația, direcția, unde vrei să ajungi, lucrurile parcă se mișcă de la sine și chiar ajungi acolo când îți propui vreau. Bine, să fie un obiectiv realist, definit pe, dacă tot ați povestit despre analiză corporatistă, acele obiective SMART, bine delimitate, realiste, pe care poți să le atingi într-un timp și am văzut că de multe ori persoanele care își propun și lucrează cu obiective de atins, eșecul se datorează, în cazul persoanelor care au eșec, în timpul în care și la loc, adică dacă îmi propun să slăbesc 60 de kilograme și țin și la corpul meu și îl iubesc, atunci nu o să-mi pun un obiectiv pe o lună sau 3 luni, cum mai văd în ziarele, că au slăbit 50 de kilograme într-o lună jumate. Este înfiorător, iar pentru organism este boală curată. Dacă îmi propun un obiectiv bine delimitat în timp, în 2 ani,
în 3 ani și mă țin de el, este minunat. Eu chiar am o persoană care am lucrat pe un astfel de plan de intervenție pe slăbit, că mi-am adus aminte acum, care a plecat să lucreze în Japonia ca profesor și m-a sunat după 6 ani de zile că ea este încă în obiectiv și a ajuns la acele 80 de kilograme de slăbit. Adică vorbim de un obiectiv fixat în an care să fie în primul rând, atunci când fixăm obiectivele, să fie în regulă pentru noi, pentru sănătatea noastră, nu împotriva noastră. Este foarte important acest aspect. Eu mă uit la generația tânără. Parte din ei, eu acum pot să dau doar exemplu copiilor mei, știu exact unde vor să ajungă. Este mare lucru dacă așa cresc și așa sunt educați să poată să mențină acest lucru toată viața. Adică mă uitam, chiar aveam o discuție cu copilul meu și îmi spunea, eu la 25 de ani trebuie să fiu aici, la 27 aici, la 30 deja trebuie să fiu într-un anume loc. Deci este extraordinar că pot să gândească așa și mă gândesc că mare parte dintre tineri fac acest lucru deja, ceea ce înseamnă mult. Adică este o evoluție, pentru că, dacă stau bine să mă gândesc, eu n-am făcut acest lucru neapărat la modul acesta, să știu exact. A fost totul bine, a fost și altă educație și alte timpuri, dar... Și accesul la informație pe care l-au este foarte minunat. Important. Și mai este un aspect foarte important, specific acestei perioade de vârstă, tot studiile de ultima oră arată că în perioada de 14-19 ani există niște neuroni singular pe care avem doar în această etapă de vârstă și cu ajutorul cărora reușim să vedem pictograma, lucrurile unde vrem să ajungem. Adică acum au o claritate cumva dacă prin acești neuroni se pot înălța și pot să vadă pictograma lucrurile pe care le-au de atins. După această perioadă întâlnim adulții la 40 de ani care încă se mai întreabă ce au ei de făcut în viața lor sau ce caută în viața lor. Există o formulă a echilibrului perfect între viața personală și viața profesională? Da, există mai multe formule. De fapt, ce înseamnă echilibru? Înseamnă satisfacție a vieții, înseamnă mulțumire, înseamnă, mă uitam la o emisiune zilele trecute și erau anumite persoane intervievate pe stradă și prin care erau solicitate să spună ce înseamnă fericirea. Și mi-a plăcut un domn care a spus foarte simplu: să fii mulțumit când te duci la serviciu, să fii mulțumit când vii de la serviciu, să fii mulțumit să vii acasă, să fii mulțumit de viață, da? Satisfacția vieții. Această mulțumire, sau mai degrabă definiția fericirii, de fapt, este dată de... Este o stare subiectivă prin care doar noi ne putem evalua și se referă la acea mulțumire pe care o avem în viața noastră despre lucrurile care se întâmplă, despre ceea ce suntem noi, despre cei cu care suntem noi. Se spune că 40% această fericire este dobândită genetic la naștere, 10% este dată de cei din jurul nostru, de cum interacționează cu noi, și 40% ține de noi, de ceea ce facem noi cu noi în viața noastră. Ce spun cercetările, și mi se pare extraordinar că acești 40% de ceea ce facem noi cu noi influențează cei 60% într-un mod definitoriu. Deci, ce facem noi și cât de mulțumiți suntem noi? Și aici aș merge, dacă îmi dați voie, mai profund pe partea asta de bucătărie, cu siguranță vă dau în voie. care ce se află în spatele mulțumirii, satisfacției de viață. Se află acel concept aproape banalizat, stimă de sine, care nu prea, doar se spune, n-are stimă de sine sau are stimă de sine scăzută. Păi nu e banalizat, că este extrem de important. Da, dar atât de mult se repetă încât apar aproape da. că, dar e ca un concept care este doar punctat, bifat și nu este explicat foarte mult, de fapt ce înseamnă și care este rolul major, importanța majoră care o are în viața noastră. Această stimă de sine are 3 componente fundamentale: iubire de sine, încredere în sine, concepție despre sine. Iubirea de sine, de fapt și de drept, este acea iubire pe care o simți pur și simplu. O simți mai ales atunci când te privești în oglindă și în ciuda cearcănelor, firelor de păr albe, eu știu, a nemulțumirilor pe care le vezi când te uiți în oglindă și te întrebi când au trecut toți anii ăștia, apare momentul ăla în care poți să te surprinzi pe tine și să spui: da, mă iubesc. Și eu aici spun, dacă Dumnezeu ne iubește cu bune și cu rele, tu, om, de ce nu te-ai iubi? Mai departe, încrederea în sine. Încrederea în sine se referă mai ales la eșecuri.
De cele mai multe ori, în momentul în care avem un eșec, ne prăbușim total. Adultul, mai ales dacă este și perfecționist, mai ales dacă își dorește foarte multe și știe că poate să facă foarte multe, la cel mai simplu semn de eșec, anulează toată munca lui de până atunci. Este foarte important să reconsiderăm ce înseamnă eșecul. De fapt, eșecul este o modalitate de perfecționare în calea atingerii a ceea ce îți dorești. Și să luăm un exemplu foarte simplu. Copilul mic care învață să meargă pe bicicletă, da? Și cade. Ce face copilul mic dacă ar fi să ne uităm? Eu mă uit la fiul meu care are 3 ani. Se ridică bucuros, se uită dacă s-a julit bine și urcă pe bicicletă, cu încredere. Și ce spune? Data viitoare o să pedalez mai repede, mai încet, o să țin ghidonul mai bine și învață astfel, prin căderi repetate, cum să-și țină echilibru pe bicicletă și cum să învețe. Da? Dacă noi ca adulți am reușit să vedem că eșecul este o modalitate de perfecționare, pentru că să extragi lucrurile pe care le poți învăța și să spui ok, data viitoare nu o să mai fac asta sau o să fac în felul acesta, atunci o să reușim să integrăm și să nu ne mai autosabotăm și să nu ne mai anulăm ca persoane. Concepția despre sine se referă la lucrurile care ți le-au spus ceilalți și pe care tu le-ai preluat și le-ai interiorizat ca adevăruri fundamentale ale tale. De multe ori, ce facem noi? Părinții, prin modele dobândite și ei de la părinților și așa mai departe, ne repetă anumite cântăcele, da, din copilărie. Nu ești capabil, n-ai să faci, nu poți și așa mai departe. Și am văzut foarte multe persoane extraordinare, care, având probleme pe una dintre aceste fațete, fie pe iubirea de sine, fie pe încredere, fie pe concepția despre sine, ceea ce credea el că nu este suficient de bun, ajuns să se saboteze și să aibă un nivel al stimei de sine extrem de scăzut. Eu cred că satisfacția vieții, fericirea este în strânsă legătură cu ceea ce credem noi, cu ceea ce considerăm noi ca fiind adevărurile noastre. Cred că e importantă și iubirea de sine. Din toate, cred că asta derivă până la urmă. Iubirea de sine adunându-le și făcând un cumul de tot ce ați spus de componentele fericirii, cred că ajungem aici. Iubirea de sine implică a asculta, a te asculta și a te respecta. Noi de multe ori nu ne respectăm ca persoane și aici mă refer la a spune nu atunci când vrei să spui nu. Da? De multe ori vrem să spunem nu și spunem da, șeful. Ne-am salvat jobul și în interior avem un crater imens și o nefericire cu un pas spre frustrare, anxietate, depresie. Pentru că, ca să vă spun așa, cu ce vin persoanele la cabinet de obicei, vin cu atacuri de panică, cu depresii, cu insomnii severe. Deci toate astea arată că undeva deasupra lucrurile nu stau foarte bine. Iubirea de sine deci înseamnă a te asculta, a te respecta, care dă concepția despre sine, influențează ceea ce știi tu că vrei să faci, ceea ce știi că ești bun la ceva. Nu putem să fim buni, adică la tot, da? Dar știu că pe bucățica mea sunt foarte bun sau că vreau să fiu foarte bun și atunci am nevoie de lucruri pe care pot să le dezvolt mai departe pentru a mă perfecționa. Încrederea este acțiunea acestora. Știu că mă iubesc, vreau să fac lucrul ăsta și atunci, având încredere, îți dai voie să acționezi. De multe ori, să zicem, persoana se iubește, își dorește, are o convingere cât de cât bună că poate reuși, în schimb nu are încredere deloc și nu acționează, stă pe loc. Și cred că fiecare dintre noi am văzut foarte multe persoane foarte bine pregătite, foarte calificate, care nu acționează. Da, din această frică, da, și prin faptul că această componentă nu este dezvoltată ca ea să fie o persoană integră și o persoană care să acționeze. Mă gândesc că dacă nu te iubești pe tine, cum poți ce ai de dat celorlalți? Și atunci de aici un întreg angrenaj, din punct de vedere negativ, normal. Se și spune, nu? Iubește-te pe ceilalți ca pe tine însăți. Nu e deloc întâmplătoare. Exact. Nimic nu e întâmplător. Așa e. Care ar fi avantajele și dezavantajele încrederii în sine, în tot contextul acesta pe care îl discutăm în acest moment? Ok, încrederea în sine, de fapt, se referă la, așa cum spuneam mai devreme, la lucrurile pe care tu știi că le faci, că le poți face sau îți propui să le faci. De exemplu, eu știu că sunt un psiholog, îmi doresc să fac anumite lucruri, dar
Clar știu despre mine că nu sunt un chirurg și nici nu vreau să fiu un chirurg, eu știu, o neurochirurgie sau ceva de genul ăsta. Da? Adică încrederea în sine înseamnă să te autocunoști foarte bine, să fii onest cu tine și sincer. Dacă îmi propun să fac chirurgie, probabil că voi face niște cursuri, voi propune să fac anumite lucruri. Nu mă frustrează acest lucru, că nu pot să operez pe creier pentru că nici nu-mi doresc acest lucru, nici nu mi-am propus. Cam asta înseamnă încrederea în sine. Să știi la ce ești bun, înseamnă autocunoaștere în primul rând, înseamnă onestitate, înseamnă să-ți asumi calitățile și defectele foarte clar, foarte onest tu cu tine și să-ți propui, totodată. exact, și realist, și să-ți propui să îndrepți, dacă vrei, aceste defecte, dacă îți produc suferință ție sau celor foarte dragi ție. Cred că foarte important ar fi să facem o analiză SWOT cu noi, acele identificare a punctelor tari și slabe, nu pun celelalte, oportunitățile, amenințările, cu toate că ar trebui, pentru a putea să avem o imagine cât mai completă a ceea ce suntem, a ceea ce ar trebui să facem sau ce ar trebui să corectăm, de fapt. Exact. În momentul în care ne propunem să ne facem un plan de viață, sună elaborat, dar nu e deloc așa. Este foarte simplu. Orice om foarte simplu își poate pune pe hârtie lucrurile, pornind de la analiza SWOT, care a fost un instrument de planificare strategică în corporații, dar care în dezvoltarea personală se folosește cu succes, cu mare succes. Adică punctele mele forte, foarte clar și foarte onest definite. La ce sunt eu bună, ce îmi place mie să fac, calitățile, da? Apoi, punctele slabe, lucrurile care, să zicem, analiza SWOT o faci în momentul în care îți propui un obiectiv, îți definești un obiectiv. Să zicem, pe partea de fațeta mamă, da? Eu îmi fac o analiză SWOT, un plan de viață, să fiu o mamă mai bună și ce pot să fac eu pentru lucrul ăsta. Atunci îmi pun foarte mult pe hârtie calitățile mele. Îmi iubesc foarte mult copilul, îmi doresc să mă joc cu el, îmi doresc să-l dezvolt, am răbdare, astea ar fi punctele forte, da? Punctele slabe sunt faptul că nu am timp suficient, că îmi pierd repede răbdarea. Că suntem subiectivi uneori, exact, când nu trebuie. Da? Amenințările. Ce are consecințe. Da. Oportunitățile sunt cele ce țin de exterior, de acele situații favorabile și atunci o să zic, Doamne, slavă Domnului, sunt atâta instituții, școli, grădinițe, firme care fac pentru copii diverse ateliere, că am luat exemplu de femeie mamă, ateliere pentru copii pe care dezvoltă cursuri de not, gimnastică și atunci mă îndrept înspre acele lucruri. Și amenințările sunt faptul că lucrez foarte mult, da? Sunt lucruri tot așa care sunt externe și nu țin neapărat, am timpul foarte puțin. Dar dacă mă gândesc foarte bine că aș putea în programul meu să strecor, eu tot timpul spun timp de calitate, nu cantitate, că și aici apar foarte multe conflicte, părinții care chiar își doresc și chiar lucrează cu copii, niciodată nu sunt mulțumiți de timpul petrecut, pentru că e clar, ca părinte îți dorești să petreci foarte mult timp și dacă s-ar putea să-l petreci totul lângă copilul tău, ar fi minunat. Dar viața de zi cu zi, banii de care au nevoie copiii pentru a se dezvolta și toate celelalte, clar că ne îndeamnă să lucrăm și că fără bani nu putem atinge foarte multe lucruri. Asta e adevărat. Și atunci să ne facem timp în programul nostru de acel timp de calitate, vorbind calitativ, prin care să facem lucruri cu copii, îl ducem la un atelier, suntem și noi acolo, dacă ne putem implica la un curs de not, să ne facem o planificare, practic, da? Luni și joi îl duc la tenis, marți modelez plastilina acasă, miercuri învăț un cântecel și așa mai departe. Ce obținem concret în urma acestei analize SWOT? Concret obținem, de fapt, lucrurile pe care le avem de schimbat, modalitățile prin care le putem schimba, lucrurile pe care nu le-am cuprins și pe care le-am putea cuprinde. Concret obținem acest plan de viață cu pași, în detaliu. Da, despre ceea ce cum e foarte să atingem important. echilibru și aici am dat un exemplu pe partea de femeie-mamă. Dar putem să obținem, să facem câte un obiectiv pe fiecare fațetă, da? Femeie-soție. Că dacă începem aici, discutăm 3 emisiuni. Da, mi-ar plăcea și cred că e interesant și pentru telespectatorii noștri să afle astfel de lucruri pe care sunt convinsă că puțin le știu și poate că ar vrea să afle mai mult și, bineînțeles, cred că ar vrea mai mult să le pună în practică. Da, practica. De obicei, noi cu teoria suntem informații, emisiunile ne arată, ne spun, dar mai puțin
ce facem noi și cum facem noi în mod concret aceste lucruri. lucruri. Există acele cursuri de dezvoltare personală, Există acele cu siguranță. cursuri și, din fericire, sunt foarte multe persoane care apelează în ultima vreme. Se pare că s-a înțeles mesajul, că e nevoie. Că este nevoie și eu cred că nevoia și faptul că sunt persoane care vin au auzit, de obicei noi lăsăm și mi se pare normal să vezi persoanele care au făcut astfel de cursuri și să-ți împărtășească ca să poți să vii, să te convingi că e un lucru benefic pentru tine și în creșterea noastră interioară, în dezvoltarea noastră. Nu, și aici e o problemă, pentru că, uite, îți dau un exemplu. Eu, de exemplu, am făcut acest curs de dezvoltare personală, un curs din câte sunt ele. Și trebuie să recunosc că a fost o evoluție spectaculoasă, adică din punct de vedere a tuturor acestor lucruri pe care le și discutăm. Și nu numai, bineînțeles. În momentul în care începi să povestești cuiva, se uită la tine, parcă îi spui ceva SF. Adică nu crede, e acea neîncredere că poate un astfel de curs sau doar un curs să te schimbe atât de mult. Adică e aceea, încă mai avem de lucrat la mentalitatea noastră. Cu siguranță o să ajungem, pentru că în afară sunt foarte multe astfel de cursuri și toată lumea știe exact că e ok și are nevoie, pentru că sunt multe lucruri. Decât să mergi să faci, să spunem, 10-20 de ședințe, eu cred că un curs de ăsta îți rezolvă o grămadă de lucruri, pentru că și înțelegi și vezi clar, interactiv, nevoile și ceea ce poți să faci mai departe. Practic și nu teorie. Practic și nu teorie și este foarte important. Din experiența mea de trainer, să vă spun că sunt persoane care vin efectiv și lucrează și au rezultate, așa cum ați spus și dumneavoastră, pentru că ei înșiși lucrează. Vreau să mai spun ceva. De obicei am văzut că vin la curs cu dorința, plătesc niște bani și am așteptarea ca terapeutul să facă tot. Păi nu poate să facă terapeutul, trebuie să faci ce spune terapeutul în timpul în care îți spune și așa cum te învață, e mare lucru. Că rezultatele la un astfel de curs țin direct cu ceea ce facem noi și cum aplicăm noi în fiecare moment al vieții noastre. Teme. Avem teme. Eu dau teme între cursuri și este foarte important pentru că aceste întâlniri de obicei sunt o dată pe lună, durează 3-4 ore, dar cu floare nu se face primăvară. Este important să devină un mod de a fi, un mod de a trăi, un mod de viață. Da, până la urmă e și o chestie de socializare, sunt mai femei, chiar drăguț. Care ar fi, sau cum putem identifica nevoile noastre de dezvoltare? Păi nevoia de dezvoltare, în primul rând, poate fi identificată tocmai prin această analiză SWOT. De fapt, ne gândim la dimensiunea pe care vrem să o schimbăm, acolo unde credem noi că scârție sau nu neapărat, vrem să ne dezvoltăm. Facem o analiză SWOT să vedem calități, defecte, lucrurile care ne-ar putea ajuta și cele care ne-ar putea împiedica și dincolo de ele să tragem niște acțiuni concrete, să spunem niște lucruri concrete pe care le-am putea... Dar făcând această analiză ne dăm seama de nevoile pe care le avem noi. Și este foarte important, subliniez nu știu câta oară, să fie lucrurile scrise, pentru că mintea noastră sunt o groază de lucruri, o groază de gânduri și nu ne dăm seama. Sunt unele prin altele. Sunt exerciții, de exemplu, în care ți se propune un minut să privești un anumit obiect și cu ochii închiși să fii conștient de gândurile care trec prin minte în momentul respectiv. Și într-un minut să constați că sunt o multitudine de gânduri care te iau, te smulg, te duc în trecut, te duc în viitor, oriunde, numai nu în prezent. Deci în aceste condiții, în momentul în care scrii pe hârtie, simplu fapt că scrii, de fapt se și știe de ani de zile că jurnalul are un rol terapeutic. Aici vorbim mai mult decât un jurnal, o monitorizare a noastră. În momentul în care le pui pe hârtie, ai o claritate. E ca și cum ai privi din exterior. Se spune că din exterior lucrurile se văd mai bine. Poți să devii un observator al tău, al gândurilor tale, al lucrurilor spuse de tine și să-ți dai seama, monitorizându-te de la un plan la altul, cum te-ai schimbat și ce mai vrei să schimbi și ce mai poți să schimbi. Acum mă gândeam dacă ați putea să ne dați un exemplu concret. Ok, facem o analiză SWOT, da? Da. Identificăm, să spunem, femeie, soție. Așa. Pentru că tot n-am discutat despre acest lucru. Ce ar trebui să facem
Bun, ok, am făcut această analiză. Următorul pas care ar fi? Concret, practic, ce ar trebui să facem? În momentul în care am făcut această analiză și am văzut lucrurile pe care le punem la bătaie, lucrurile pe care le avem de schimbat și lucrurile care ne susțin sau ne amenință, da? E ca o hartă. Exact. Atunci putem trasa în mod foarte clar cum putem să îndreptăm noi aceste lucruri. O facem în scris sau cum facem lucrul ăsta? Acțiuni concrete. 1. Îmi propun să-mi petrec cu soțul meu, să ne luăm o zi pe săptămână, să ieșim la un film, să ieșim la o cofetărie. Este foarte important, mai ales atunci când sunt copii și relația de cuplu este foarte afectată, în momentul în care partenerii uită să petreacă timp cu ei înșiși. Ar fi minunat dacă măcar o dată pe lună am putea ieși un weekend, soț și soție, da? Sau, hai să fim mai realiste, la o prăjitură sau la un film. Timpul petrecut între cei doi parteneri, altfel, dincolo de facturi, dincolo de cum să crești copii, de problemele care apar, de problemele de la serviciu care sunt împărtășite. Dincolo de bani, că n-ai cu ce să plătești acea ieșire. De bani. Sau pur și simplu în parc, uitați, a venit vara, de acum putem spune la ce călduri sunt afară, timp petrecut pe o bancă în parc în care cei doi parteneri să-și povestească lucrurile. Și încă ceva e foarte interesant de recomandat. La această ieșire, dacă sunt anumite fricțiuni, anumite nemulțumiri, este bine într-un mediu neutru, într-un parc sau la restaurant, să-și împărtășească, partenerii să-și pună pe masă lucrurile care îi deranjează, dar într-un mod sănătos, adică nu, tu ai făcut, tu mă enervezi cum facem de obicei. Am văzut în parc astfel de cupluri care s-au dus să se împace și care se certau pe o bancă. Certau în public. Apropo de... un mod de a-ți spune frustrările partenerului, dar să nu sună a reproș, este un mod în care vorbești despre tine, da? Este acea discuție eu-tu. Eu sunt foarte tristă sau sunt foarte furioasă atunci când tu nu te uiți la televizor și nu mă asculți când vorbesc, pentru că am senzația că nu sunt importantă pentru tine. Și că da? vorbești singur. Deci, eu sunt tristă, furioasă, nefericită, dezamăgită atunci când tu faci anumite lucruri, nu tu ca persoană, da? Nu atacăm identitatea persoanei, ci atacăm sau povestim despre comportamentul pe care îl face această persoană și mai departe spunem lucrurile pe care noi le trăim în interior. Am senzația că nu sunt importantă, am senzația că nu mai sunt atât de frumoasă în ochii tăi, am senzația că nu mă mai iubești. Da? Sunt tristă când tu nu mă asculți pentru că eu consider că nu mă mai iubești. Și dacă se discută în acest fel, nu mai există, adică conflicte. Bine, acum nu se spune că o să fie o pace depinde absolută, de nivelul de înțelegere a dar partenerului. este și de diplomația și tactul. Este foarte important când avem lucruri de spus să alegem momentul, tonul, modalitatea de a expune, pentru că, da, de obicei noi spunem atunci când se întâmplă și cu mult patos. Cred că e foarte important să înțelegem factorii care influențează acest echilibru personal, profesional. Mi se pare vital. Atâta timp cât îi înțelegi, poți foarte bine să iei și măsuri ulterior. Cred că atunci când ne inflamăm noi și avem conflicte cu cei din jur, sunt anumite, se ajunge de fapt, noi suntem supărați când suntem atacați în ceea ce suntem noi, în identitatea noastră. Când ți se spune că jigniri foarte, foarte grave, da, ești prost, ești urât, și atunci ne inflamăm, este foarte grav. Mai este un aspect foarte important când ni se încalcă o nevoie fundamentală a noastră, a vieții noastre, da, o nevoie de libertate, nevoia de a fi respectat, nevoia de a fi iubit, atunci iarăși reacționăm violent. Să ne dăm seama atunci când suntem atacați de ceilalți sau ne simțim atacați, dacă s-ar putea să ne luăm câteva secunde cu noi înșine și să ne gândim ce anume de fapt a fost încălcat, care este nevoia fundamentală pe care partenerul inconștient a atacat-o. Să știți că de multe ori eu le spun persoanelor care mă întâlnesc, ceilalți, mai ales ceilalți care te solicită într-un mod negativ, îți arată rănile pe care le-ai de vindecat. Dacă de cele mai multe ori te simți lezată, tristă, afectată, furioasă și îți dai seama că de fapt îți este încălcată nevoia de a fi respectat ca om, să te gândești la tu cu tine, cât de mult te respecti. Da? De fapt, ceilalți arată relația pe care o ai tu cu tine. Oare eu mă respect? Și ajungi îngrozitor să-ți dai seama
că nu te respecti. Că dacă cineva te sună și tu făceai un lucru important, lași totul de baltă și ai plecat. Asta nu înseamnă respect. Nevoia ta din momentul respectiv era să faci acel lucru și puteai să spui frumos, se spune arta de a spune nu. Foarte mulți nu o stăpânesc și de aici sunt foarte multe probleme interioare cu persoanele, da? Așa e. Și e important să ne gândim la nevoile noastre fundamentale și la cum să ne facem să fie, în primul rând, congruente cu noi înșine și apoi să le cerem celor din jur. Cum influențează acest dezechilibru sănătatea noastră? Păi spuneam mai devreme, influențează foarte, foarte mult, pentru că... Eu am pus ca și titlu în emisiunea de astăzi Sănătatea înainte de toate, pentru că nu aveam cum să explic ceea ce vrem să discutăm. Era foarte lung acel titlu, echilibru profesional și familiar, adică... Eu o să spun că acest dezechilibru, adică o să trec peste faptul că nu este echilibru, afectează într-o multitudine de modalități sănătatea noastră, de la stresul ăsta de zi cu zi care se manifestă și care este în practica medicală pomenit de câte ori apare o boală mai nouă în secolul acesta al nostru, sindromul de colon iritabil, de exemplu, anxietate, atacuri de panică, foarte, foarte, foarte multe. Și foarte multe cazuri de depresii. Depresii, nu mai spun că suntem pe loc fruntaș în Europa. Da. Bine, sunt și motive. Insomnii acum. foarte multe. Deci cam astea sunt simptomele cu care de obicei se vine în cabinet și când le luăm și le desfacem în bucățele și le desfacem și să le analizăm, ajungem la echilibru, la acele roluri și acele conflicte care sunt în interiorul nostru și care de cele mai multe ori se întâmplă la nivel subconștient. Trăim într-o lume agitată și contează enorm și ceea ce este în jurul nostru. Nu poți să fii impasibil la niște oameni care suferă, care plâng, care n-au ce să mănânce, care au foarte multe nevoi și știi că nu poți să-i ajuți. Adică cred că absolut totul, și acasă, și la serviciu, peste tot sunt factori de stres. E adevărat, eu recomand cu căldură și am văzut că persoanele care se vindecă și care își recuceresc viața cu totul apelează la o resursă foarte importantă care se cheamă credință. Rugăciunea, apropo, nu putem ajuta toate persoanele de pe pământul ăsta, că chiar dacă mai avea cu cec, tot n-am putea să le salvăm, dar eu cred că o rugăciune putem să o facem cu toții și ne ia câteva minute, pentru acele persoane și pentru noi. Așa este. Am avea multe de spus, trebuie să mai veniți la emisiunea noastră, pentru că sunt convinsă că telespectatorii noștri mai au multe lucruri de aflat. Mulțumim doamnei Mihaela Palade-Gheran pentru prezența sa în emisiune, iar pe dumneavoastră vă invit să urmăriți concursul de astăzi, unde este prezentată gama Style Masters. Tema concursului de azi este gama de produse cu efect de netezire și protecție a părului Style Masters. Produsele conțin extract de bambus pentru a îmbunătăți flexibilitatea și puterea firului de păr și au un efect anti-încrețire. Astfel, șamponul ajută la reducerea și prevenirea deteriorării părului cauzată de plăci și tratamente chimice, iar balsamul disciplinează părul rebel, îl îndreaptă temporar și îl controlează pe cel ondulat și încălcit. Întrebarea este: ce extract folosește gama Style Masters? Prezentată astăzi, bineînțeles. Trimiteți răspunsul dumneavoastră pe adresa de e-mail iașarond@antena1.ro și puteți câștiga prin tragere la sorți un bon valoric de 100 de lei. Acum vom afla câștigătorul ediției trecute. Acesta este... Cătușanu Tatiana. Bonul valoric îl ridicați de la sediu Antena 1 Iași, din strada Grigore Ghica Vodă numărul 13, etaj 12 și cu el puteți achiziționa produse cosmetice de la firma Contrast Impex din strada Sfântul Lazar numărul 38. Sunt Liliana Pintilie și până săptămâna viitoare vă doresc numai bine. La revedere! Emisiune sponsorizată de Arcadia Hospital.